Va ieși o femeie din mare cu 9 coarne, ca o fiară cu nu știu câte capete și va strica lumea. Cum scrie prin Apocalipsă, că ele nu sunt luate la întâmplare, dar fiecare le-a tâlcuit în mintea lui, deși ele au niște tâlcuiri necunoscute. Deci, deocamdată până la Andrei al Cezarei, sau până la un Averche Taușev, sau un Serafim Roz, care ne dă ceva despre semnele sfârșitului lumii, noi știm ceva foarte puțin doar despre eschatologia sufletului, de trecerea prin vămi, de întâlnirea cu Dumnezeu, de vizitarea raiului, de vizitarea iadului, deci nu ne axăm pe ele că nu fac parte din tema de azi, și multe alte lucruri care țin de împărăția lui Dumnezeu. Dar ne cramponăm de esența esențelor. Dacă a spus că vine noaptea ca un fur și dacă a spus că vine pe neștiute, nu știi clipa și ceasul în care va veni Fiul omului, pe ce bază mă documentez eu și scriu mii de pagini inutile și ies în afara Apocalipsei și fac tot felul de materiale din acestea bune în felul lor, că dacă omul le citește, poate să moralizează, dar se și demoralizează. Pentru că ținta mea nu este să cunosc modul de tortură a dracilor, ci ținta mea adevărată este să cunosc modul de iubire a lui Iisus. Spune în Apocalipsă că cei care își vor spăla hainele în sângele mielului și vor gusta din el, se vor mântui și se vor curăți. Deci ce ne-a lăsat nou Iisus ca esență? Euharistia ca act de mântuire. Cel ce mănâncă trupul meu și bea sângele meu, la judecată nu va veni, ci s-a mutat din moarte la viață. De ce am spus lucrul ăsta? Nu are de ce să mă judece Dumnezeu dacă eu m-am judecat cu duhovnicul sub epitrafir și m-am dezlegat ce am pe suflet. Dacă eu am respectat legea creștină și am respectat cuvântul decalogului, de ce mă teme eu de venirea stăpânului meu când în Scriptură am următorul argument? Stăpânul casei va pleca într-o călătorie departe și va veni pe neașteptate, spune Evanghelia, și va găsi pe sluga pe care a lăsat-o stăpână peste casă, făcând ce? Punând pe celelalte slugi la masă, hrănindu-le și având grijă de ele. Îl va răsplăti pe el. Deci, ce înseamnă? Că toate faptele mele bune pe care eu le fac pe lângă semenul meu și aproapele meu, ele au treabă cu modul la care eu mă voi întâlni cu Hristos. Dintr-un cuvânt al Evangheliei care îmi cere următorul lucru. Faceți oamenilor tot ce vreți să vă facă Dumnezeu vouă. Ce vreau de la Dumnezeu? Liniște. Tu creezi liniște celor din jur? Ce vreau de la Dumnezeu? Bunătate, milă. Tu ești bun, ești milostiv cu cei din jur? Ce vreau de la Dumnezeu? Belșug. Tu hrănești un flământ? Ce vreau de la Dumnezeu? Să nu însetez niciodată. Cel însetat să vină la mine și să bea, spune Hristos, din apele bunei credințe și din pântecele lui va izvorâ râuri de apă vie. Dacă mie mi-e sete de Dumnezeu, oare am dat odată un pahar de apă celui însetat? Ele sunt strict legate de Evanghelia de azi. Eu le folosesc la modul nu brut, cum le-a folosit Noul Testament, ci încerc sau aș dori să vi le explic și să contrazic, nu sub forma de a jigni pe cineva, ci sub forma de a trezi ideea să nu mai privim Apocalipsa și sfârșitul lumii și judecata de apoi ca un act de mare crimă, să spunem, asemănând-o cu ce era prin lagările pușcăriașe când omorau oamenii de vii și îi chinuiau și îi torturau mai urât ca dracii, torționarii ăștia.
Deci, sub forma asta aș vrea să înțelegeți că judecata lui Dumnezeu nu este de factură discriminatorie sau cu dorință de superioritate, de a umili pe cei de sub el. Vine Dumnezeu așa, știi, și se pune în jilțul ăla a lui și păi, Dumnezeul vostru vă șterg de pe fața pământului. Nu! Vine cu iubire, cu milă, cu binecuvântare, cu dragoste, pregătit să ierte, pregătit să absolve, pregătit să îngăduie și să treacă tot ce poate fi posibil de trecut cu vederea, de a spline pildele patericilor cu unul care a aruncat cu o pâine și s-a mântuit, cu unul doar care nu m-a pus gând bun și s-a îndreptat și Dumnezeu l-a iertat, cu unul care pe poatul de moarte a plâns și s-a mântuit, cu unul care n-a făcut bine niciodată, dar i-a părut rău de păcatele lui și s-a mântuit. Nu stăm să le repetăm, mi se par povești pe care le puteți citi singuri dintr-un pateric egiptean, dintr-un pateric al peșterilor, dintr-un pateric sinaitic, dintr-un pateric aghiorit, deci nu-i nevoie să le prezentăm ca și cateheză în biserică. Dar îl găsim pe Fiul omului, că așa spune, că Tatăl toată judecata a dat-o Fiului. De ce? Fiul a trăit ca noi, a avut trup ca noi, a mâncat ca noi, a băut ca noi, s-a îmbrăcat ca noi, a dormit ca noi, a simțit ca noi, a suferit ca noi, a plâns ca noi, a râs ca noi, a muncit ca noi. Tot om și Dumnezeu adevărat. Și spune așa că atunci când va veni în slava sa al lui Dumnezeu și implicit fiind Dumnezeu, deci în slava cerului, în slava nevăzută, apa mai presus de ceruri, n-am ști locul, spune după tradiție că locul judecății de apoi va fi în valea lui Iosafat, adică pe valea cedrilor, începe de la valea lui Sfântul Ștefan, de la Biserica Națiunilor, și că merge pe norii cerului până treci de Africa, în văzduh. Deci este suficient loc, cred că așa când s-a ales locul de judecat acolo, s-a luat ca știu eu, ca dimensiune în acel defileu, dacă vreți, dintre munții aceia Ierusalimului. Adică cât vezi cu ochii, ai unde să stea sufletele la judecată, ținând cont că Ierusalimul este cetatea sfântă unde Iisus s-a dus de pe norii cerului, pe norii cerului s-a înălțat și acolo trebuie să și vină. Și spune că vor fi cu el toți sfinții îngeri când va ședea pe tronul slavei sale. Și spune că se vor adăna înaintea lui toate neamurile. Deci când vorbim de toate neamurile, aici să avem foarte bine prins în minte. Vorbim de neamuri ca națiuni, ca limbi ale pământului. Deci acolo vor fi și albanezi, și greci, și turci, și români, și bulgari, și unguri, și toți. Și o să întrebați sau o să puneți întrebarea și să ziceți, de ce trebuia să folosească termenul toate neamurile? Păi fiecare neam are tradiția lui, are sfinții lui, lucrările lui, harul lui, minunile lui, pe care le-au lucrat sau le-au primit de la Dumnezeu. Nu se aseamănă Onina a Georgiei cu Teodora de la Sihla. Nu se aseamănă cu Vioasa Parascheva de la Iași, care e bulgăroaica de la Târnovo, să spunem cu nevoința Sfântul Ioan Iacob de la Neamț. Sau nu se aseamănă mucenicia Sfântul Ioan cel Nou de la Suceava cu mucenicia voievodului Miron Barnovski sau martirul Constantin Brâncoveanu. Deci fiecare neam și-a dat tributul său de sfințenie lui Dumnezeu. Și acum acest nomenclator de neamuri sfinți își au mărturia jos înaintea tronului lui Dumnezeu la neamurile care s-au adunat sufletele, că acolo nu mai vorbim de oameni și de mișcare pământească, pe norii cerului. Sufletele tuturor neamurilor stau, folosesc termenul, ca cetele, ca grămezile înaintea lui Dumnezeu, numai că stau separate. Spune așa, oile de-o parte și caprele de-o parte. Asta trebuie să aveți în minte. Ar trebui să mai fie o categorie. Nu vreau să o spun ca să nu fiu ironic și nici nu vreau să jignesc ca să nu par ironic.
Probabil că în stânga vor fi cei cu chip și în dreapta cei fără chip. Ca să îi putem mulțumi și pe cei care încă duc această propagandă, nu știu dacă folositor sau nefolositor, dar cert este, și încă o dată pun punctul pe ei și spun așa, îngerul meu păzitor este cel mai periculos chip, că el duce zilnic la Dumnezeu faptele mele. Diavolul meu păzitor, de pe umărul stâng, de-aia duci mâna până aici să fugă. Și ăla este foarte periculos chip. Dacă securistul te scrie când înjuri, sau ai 5 lei în plus, sau ascultă ce ai vorbit cu vecinul, e mai puțin impresionant decât ce scrie dracu în zapisul lui că ai gândit cu gândul. De aia am vrut să fac și această remarcă. Să fim atenți pe mișcările sufletești și ale minții, cum cer părinții din filocalie, nu pe lucruri pământești făcute de jos. Tot ce-i făcut de mână de om e mortăciune și stricăciune. Și o biserică cea mai frumoasă, dacă vine un cutremur, o dă ramă, dar nu se strică dumnezeirea sau harul și sfințenia,